Salut, și bine v-am găsit la primul episod de pe acest, de fapt, la, nu știu, la câte episod poate să fie de Minecraft de pe acest canal Rubin21. Sper să vă placă seria, nu uitați un like, un subscribe și să dăm bine. Am stat o leacă la început pentru că nu știam cum să trebuia să fac, să mă dau pe motivat, că na. Hai să luăm și lemnul ăsta de aici. Haide mai repede, mai repede. Mouse aia, așa cum se blochează mouse-ul aia, trebuie să-mi dau sensivitatea. Mă rog. Cum arată de ce arată așa skin-ul? What? Mă rog. Facem aici, eu fac prima dată un topor. Apăsați așa. Și fac aici așa. Băleu, ce fac eu aici, măi? Dați un like dacă vrei să mai apară și videoclipuri cu Fortnite, cu transpirații ăștia, scrieți-mi cum vă cheamă pe Fortnite, vă dau ad. Și... da. Bun. Hai să luăm și mai mulți copaci. Păi mergem. Cred că ne facem o casă subterană. Trebuie să rezolv cu sensibilitatea, nu mai știu unde, când mă joc de foarte mult timp în Minecraft. Deci, bank, options, unde mă? Muzic. Bă, muzică nu prea vreau să shows. Bă, mă crezi, habar n-am unde e ăla? Options? Mă rog, o să jucăm cu sensibilitatea asta. Hai, facem aici un chest. Uite, direct aici mă fac. Na, mamă, elicopterul vieții. Mă rog. Bun. Merg direct aici și mi iau direct așa. Yay, am făcut achievements. Merg așa, gen înainte. Și o să fac așa cu scări, gen. Dar nu știu, văd eu cum fac. Bun, sper că mă auziți. Ne facem aici frumos. Un târnăcop. Pardon, așa. Mai o lași. Așa, acum facem un furnal. Trebuie să punem aici. Bun. Și mergem, uite așa mergem. Uite așa mergem. Cobor. Că eu pot să mai cobor o leacă. Vreau să-mi fac un... nici n-am observat că avem mai bine pe aici. Mamă, ce să auzi, mamă, ca să... Așa, mă rog. Facem, uite așa. Facem frumos. Dar nu știu ce-am, frate, tot apăsa click. Mergem să mai luăm niște lemne. Așa. Băieți. Ia stați o leacă, mă.
se aude ceva la ușă. Stați așa, mă. Se aude, mă. Aoleu, ce... Oi, ia, așa. Și ce tot s-a auzit, dar sper că am rezolvat. Așa le-am din asta. Eu nici nu știu că aici am apucat să stai cu pacoasa. Mă enerva, frate, mă enerva. Cred că o să vreau să mai cobor o leacă. Să că dau cu capul aici. Perfect, așa bine. Să pun probabil niște scări. Așa fac. Și sigur o să mai fac o dată pentru că o să pun niște scări. Nu știu gen dacă o să pun două gen să fac. Hai mă, că așa fac. Ca să fie frumos. Așa, așa. Totul bine, totul frumos. Și acum facem uite așa. Bang, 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 bang. E bine că nu știu că... Bun. După aia să-mi fac niște torțe. Hai să vedem să-mi fac niște torțe. Bang. Așa, oameni buni. Acum mergem aici. Ne facem o ușă frumos. Bă, dar n-am cum, frate, să filmez cu George. Bun, fraților, am revenit. Am avut niște mici probleme, am dat drumul și la muzică. Am făcut o leacă pe aici, am pus ușile astea. Am făcut frumos aici, am pus torță, nu știu dacă am pus torță. Mă rog. Am pus și melodie pe fundal, totul fain, frumos. Și acum hai să vedem ce mai putem face pe aici. Oare să oprim? Mamă, fix acum să trezi vecinul să dea cu aspirator deasupra mea. Sper că nu se aude. Bă, da. Muzica aia mai merge? Bă, vreau muzică. Dă-o leacă mai tare, mă. Așa. Și de aici continuăm. Cred că facem, uite, așa de aici. Nu. Pun aici așa. Bun, acum merg să-mi fac niște scări. Să văd cum o să iasă. Nu o să fac de lemn că... Na. Bang. Nu cred că mi-ajung 12, dar o să mai fac dacă e nevoie. Uite bă că mi-ajung. La fix mi-ajung. Uite mă ce șmecherui. Mai că aici dau cu capul. Deci aici o să fac uite așa. Și aici dau cu capul. Și aici o să fac uite așa. Deci ca să nu... Cred că o să crească, dar o să fac așa ca să nu crească. Bun.
Și de aici o să fac o leacă și o să văd eu cum o să mai fac. Bun, hai să vedem. Se face și noapte. Sunt pe Peaceful pentru că sunt începător de pe laptop. Ok. Mamă, ce melodie mâncați așa. E bună și asta. Așa, bang, bang. Facem așa. Facem o lopată. Fac, uite. Nu știu chiar că este apă, dar facem așa. Nu-i problemă. Și mai coborăm atunci. Mergem uite așa și coborăm încolo. Te rog. Yes. Coborâm, coborâm și coborâm. E faină melodia. Să pun asta aici, când o să pun tortă să le am aici. Pun și aici o torță. Hai să-mi aduc asta înăuntru, să nu uităm. Așa, perfect. Bang. O să mi le pun momentan pe aici, o crafting table-ul mi-l pun aici, ăsta aici și chesturile o să mi le pun, unde să mi le pun? Momentan zic, cred că o să mi le pun momentan pe aici, ca să na, până facem noi aici. Bă, da, băieți, cred că revin după ce mai fac aici și... Sau nu, lasă că... Sau da, hai că revin când o să mă duc mai jos și revin. Bun, fraților, am revenit, am mai coborât eu aici frumos și m-am dus eu mai jos aici frumos. Ce vreau să fac? Da, vreau să mai fac torțe. Facem, cred că de atâta facem. Ca să ne ajungă torțele. 48 de torțe, ne ajung. Am mai găsit eu pe aici cărbune, o să-l iau eu. Bang, bang. Frumos, așa. Și o să fac camera. Aici, probabil, până în episodul următor, probabil o să fie gata camera, nu știu, o să văd, sau o să fac pe episod, o să văd eu. Hai, facem alea ca aici, așa. Mergem să căutăm și... Haideți să ne facem și o sabie, că ne-am făcut de toate, numai sabie nu ne-am făcut. Așa de nu suntem, vedeți? Vedeți că sunt noob? Se vede, ce să spun. Bă, bang, bă, dar nu știu de ce. Mergem să vedem, s-au făcut, sper. Hai că s-au făcut, dacă e. Bun, ia să vedem noi ce avem pe aici. Mă, da. Nici o oaie pe aici. Vorbesc serios cu mine că nici o oaie pe aici. O oaie. Nu e nici acolo. Oh! Sat! Hai să las o urmă. Gen pe unde merg. Am găsit sat! Yay! Avem plantație. Nu, de fapt o iau gen pe aici, așa, direct.
Ca să nu mă pierde de ăla care vreau eu să fac. Mă fac așa mare, ca să pot să-mi dau seama. Da, sac, perfect. Găsim fierar. Deja, uite, deja văd acolo niște cali. Văd deja acolo niște fum. Mamă, cum a fost asta? Pânză de păianjen pe acolo. Mamă, bă. Cred că în episodul următor voi merge acolo și voi explora, nu știu. O să văd. De patul? Autojumpul ăsta mă enervează zău. Așa. Altă viață. Și știți ce facem? Ia dă tu tot de aici. Tot. Morcov, tot ce-o fi. Și plantăm la noi acolo. Cum să nu, frate? Cum să nu? Nu le las nimica. Nimic. Nici fânul nu le lasă. Ăsta le las. Da. Știu la ce folosești, dar n-am chef. Scuze, nenea. Scuze, bebeluș. Pâine, cartofi. Bang. Mary. Salut, nenea. Dormi cu capul în pat. Așa nu știu să doarmă. Bine, nu știu aici, frumos și frumos asta. Perfect. Cum se vede când dai cu torța lor. S-a făcut și zi. Numai bine. Nu vine să cred că așa de repede se termină. Nu-i nimic aici important. Aici niște vaci, poate să... Mam, Iron Golem. Cred că asta dacă mă vede că fur, cred că mă bate, nu? Ok, 3 oameni în aceeași cameră. Stătem. Am înțeles. Ba da, un chest în tot satul ăsta. Un chest în tot satul ăsta. Măcar mâncare avem la greu. Am găsit oaie. Lasă-mă în pace să trăiască, că na. O să luăm semințele. Mergem acasă și încheiem videoclipul acesta mirobolant. Hai să vedem dacă mai este. Haide că m-au văzut și nu o zis nimica. Ui bine. Lăsați-o leacă. Mergem aici. Controls. Sprint geam așa. Punem R. Wow, ce greu se mișcă. Nu e R, nu vreau R. Ce e asta? Nu. Deci am eu niște setări nașpa făcute. Player spectators. Nu tagurile respective. Punem. Nu punem enter, punem. Nu space, mă, nu space. Punem Y. Da, uitați ce skin am. Vă place? Vă place? Bun. Acum am luat tot. Sper de aici. Sper că am luat tot.
pe la casă pe aici, da, am luat tot. O să văd ce trade-uri poți să faci cu ăștia. Bă, am mutat pe mine. Bă, nu mai da așa din cap. Ce am mă cu mine? Urâtule. Fugi. Am uitat iară. Încolo e căsuța noastră, perfect. Haideți să mergem. Ui, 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 ui. Da, și nu uitați de un like dacă vreți să mai continuăm cu seria aceasta. N-am mai postat de foarte mult timp, știu chestia asta, îmi pare enorm de rău, enorm de mult de rău, mă rog. Am crezut că era o caracatiță. Nu uitați de un like, un subscribe și noi o să ne vedem data viitoare. Numai bine, pa, pa!